Frumoși mei săgetători, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna mai. Îmi cer iertare că vin atât de târziu cu aceste etalări, însă am avut parte de peripeții. Am făcut etalările și printr-o eroare umană le-am pierdut definitiv. Le-am șters fără să... Da, nu știu, nu am o explicație. Făceam curat în telefon și... Na, se întâmplă lucruri de genul ăsta, așa trebuie să iau, bineînțeles, de la capăt. Și aici sunt târziu cu aceste etalări, însă asta e. Mai am un anunț de făcut. Începând cu luna viitoare m-am hotărât să fac din nou schimbări în ceea ce privește în ceea ce privește tarotul, da? Etalările de tarot. Va trebui să renunț la unele dintre secțiuni. Nu m-am hotărât încă ce tip de etalare voi face. M-am gândit să introduc din nou crucea celtică și să rămânem doar cu 2 etalări pe lună, cel mult, pentru că restul de timp vreau să-l aloc astrologiei, informațiilor astrologice și nu reușesc să găsesc timp pentru că multă lume din exterior probabil că consideră că eu nu fac absolut nimic altceva decât, uite, niște videouri pe YouTube, însă nu este așa. Lucrez foarte mult în privat, lucrez foarte mult la calculator, să pregătesc materialele, editez singură tot ceea ce fac ca material, așadar nu mai rămâne timp nici măcar pentru viața privată, așa că trebuie să fac neapărat ceva. Îmi pare rău pentru cei care vă veți simți dezamăgiți că nu vom mai face etalările la fel, însă asta e ceea ce pot să ofer. Cei ce vor să rămână în continuare pe acest canal alături de mine sunt bineveniți. Cei care vor să plece, vă mulțumesc că ați stat pe acest canal până acum. Și asta e, ne vedem în continuare cu ceea ce voi veni în viitor. Hai să vedem, începem. Primele 3 mesaje pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în Săgetător. Primul mesaj. Exprimare emoțională. Ai un da aici pentru tine și respect. Foarte frumos. Verbul creator la capătul cărților. A tot ieșit această carte la multe zodii în acest etalări bonus. Ce înțeleg eu din această combinație? E ca și cum ți se spune atâta timp cât tu începi să... Aici cu măscuța jos, da? Când încerci să faci eforturi, să-ți dai orice mască jos. Nu neapărat că ai avea, de foarte multe ori ne ascundem în spatele unei, nu știu, aparențe, să spunem că nu vorbim de mască, de falsitate, să nu mergem atât de departe, nu. Aparență, vreau să par ceva, mă comport într-un anume fel ca să par că sunt acel ceva și asta reprezintă această mască, da? Sau aceste măști. Când facem eforturi să fim cât mai autentici posibil, pentru că aici avem mesajul cu exprimare emoțională, când ne dăm voie, da, să vorbim, verbul creator, totul începe cu vorba, cu cuvântul, da? Prima oară a fost cuvântul, se spune în Biblie. Când ne dăm voie să ne exprimăm autentic și să recunoaștem că în anumite momente am păstrat aparențele, din anumite motive, nu contează care sunt motivele. Toți păstrăm aparențele într-un fel sau altul în anumit moment al vieții noastre, așa că nu este niciun fel de rușine. Ideea este să recunoaștem ca să putem să ne observăm când păstrăm aparențele și de ce. Când începem să conștientizăm că nu avem de ce să păstrăm nicio aparență, pentru că nu avem de ce să mulțumim pe nimeni cu nimic, în primul și în primul rând trebuie să ne mulțumim pe noi înșine. Acum atenție, pentru că vorbim despre extremități. Eu nu vreau să spun că
sau nu vreau să se înțeleagă că a te exprima autentic înseamnă să fii un țăran sau o țărancă care dă cu bâta în baltă la orice pas. Nu, asta e o extremă a autenticității false. Eu sunt așa, domne, și cui nu-i convine, pe mine nu mă interesează. Nu, asta e deja e needucație, da? Aici respect, atenție. De-aia simt să transform sau să pun în cuvinte ceea ce văd în aceste 3 cărți în maniera în care o fac. Pentru că în momentul în care ne dăm voie să dăm masca jos și să încercăm să fim autentici, respectându-i pe ceilalți, nu punându-i într-o situație penibilă sau punându-mă eu într-o situație penibilă, atunci aici avem cumva ca și cum un mare da de la Dumnezeu, de la univers, ia-o cum vrei tu, care zice asta este maniera în care tu trebuie să mergi prin viață cumva, da? Sau să începi să mergi prin viață așa, autentic, fără niciun fel de păstrat de aparențe, respectând spațiul celorlalți, respectându-i pe ceilalți, creându-ți ție un mediu de respect de sine în același timp, da? Deci aici e foarte, foarte, foarte profund la voi. Așadar, într-un singur cuvânt, să zicem așa, sau într-o singură frază, mesajele pentru săgetător sunt următoarele. Exprimă-te din suflet sau vorbește din suflet, fără să păstrezi nimic în interiorul tău, fiind autentic, însă nu în acea extremă, da? Ținând cont de ceilalți. Hai să vedem. Mai departe. E un fel de a crea un spațiu de respect atât în ceea ce te privește, cât și în ceea ce îi privește pe ceilalți. Punând într-un fel sau altul punctul pe I printr-o anumită conversație sau anumite conversații din inimă, așa cum le-ai simțit tu. Foarte interesante vin mesajele. Ce mai avem pentru voi? 2 de monede. Când viața devine haotică, spune acest card, caută o modalitate de a te împământa și echilibra. Când viața devine haotică, nu știu, aici nu văd haos, dar poate unii dintre voi ați trecut printr-o perioadă complicată în care ați tot stat și ați evaluat. 2 de monede este evaluare, este cântărire, este nevoia de a lua o decizie, mă duc în stânga, mă duc în dreapta, trebuie să fac ceva, ai ajuns într-un punct în care probabil în tot acel haos nu găseai momentul oportun, vine să spun, să iei o decizie. Și aici ți se spune că indiferent cât de haotică a fost viața ta în ultima perioadă sau este în momentul de față, încearcă să te împământezi, încearcă să-ți înfigi bine picioarele în pământ, în realitate, să vezi realitatea așa cum este. Și aici cu 2 de monede este vorba despre nu doar asta așa cântări și nici neapărat de a lua o decizie acum, ci este pur și simplu evaluează pro și contra, mie vine să spun. Da? Pentru că doar atunci când evaluăm avantaje, dezavantaje în această viață sau într-o anumită area a vieții tale, într-o anumită situație, cu o anumită persoană, nu contează, pro și contra acelei situații, indiferent cât e de haotică sau a fost. Nu e neapărat nevoie să alegi în momentul de față, îmi vine să spun. Asta simt să transmit. Avem regina de bâte. Ia uite ce frumoasă e imaginea asta. Așa, grasă și frumoasă, cum se spune la noi în România.
unde ea are grijă de ea și are oglinda în față, se machează, și-a pus această rochie minunată roșie pe ea, pare că dansează, e foarte jovială, e foarte extrovertită, e foarte încrezătoare în ea însăși. Și mesajul este următorul: înlocuiește-ți dubiile cu încrederea în sine. Nu știu ce dubii ai, că aici doi de monede poate să ne arate că ai dubii, că nu știi ce să alegi. Și aici e vorba despre, indiferent ce dubii ai, indiferent ce haos trăiești, indiferent, dacă tu ești autentic aici și îți dai masca jos și ești autentic față de tine, față de respectul de sine. Respect de sine înseamnă iubire de sine. Din punctul meu de vedere, cel puțin eu așa simt. Eu nu cred că o persoană se poate iubi pe ea însăși dacă nu se respectă. Și aici este despre asta. Nu contează ce tip de dubii ai, ce tip de haos există în viața ta. Dacă tu cu adevărat ești sincer față de tine, față de ceea ce ai trăit, ai evaluat sau mai cântărești acum, în momentul ăsta, vezi acele pro și contra, avantaje și dezavantaje din ceea ce s-a întâmplat și folosește toate aceste experiențe pentru a vedea că, de fapt, orice dubiu ai avut în ceea ce te privește a fost cumva fals, îmi vine să zic, nu știu de ce. A fost ca un fel de, m-am ascuns în spatele unei imagini personale, da? Pentru că Regina de Bâte ne arată imaginea personală față de noi înșine, se uită în oglindă, ea se uită în oglindă, ea nu se vede decât la față, ea nu se vede cumva ca să se dezamăgească pe ea însăși, să se vadă grăsuță. Nu, ea se vede la față, se vede extraordinar de frumoasă și îi ajunge cu atât. Și aici vreau despre, dacă tu ai avut dubii în ceea ce te privește, nu neapărat fizic, ci din toate punctele de vedere, și n-ai mai avut încredere în ultima perioadă, a fost, de-aia ai păstrat poate niște aparențe sau te-ai ascuns sub niște măști într-un fel sau altul. Însă acum e despre renunțarea la acele dubii false, îmi vine să spun. E ca și cum evaluează și vezi dacă ți folosește la ceva în această viață să ai dubii în ceea ce te privește sau să nu ai încredere în tine, în forțele tale, în puterea ta personală. Evaluează și acest aspect. Cavalerul de bâte, încă o bâtă aici. Uneori trebuie să fii dispus să încalci puțin regulile, foarte tare acest mesaj. Pentru că e ca și cum dacă întotdeauna, încercăm să facem lucrurile corect sau într-o anumită manieră, așa, să păstrăm aparențele că suntem într-un fel sau altul corecți, perfecți și așa mai departe și nu încălcăm niciodată nicio regulă, atunci poate că de multe ori există persoane care nu ne respectă sau într-un moment sau altul ajungem noi să percepem că nu suntem respectați, sentiment ce poate fi fals, da, din câte am zis, și să ne facă să ne coboare stima de sine într-un fel sau altul. Și atunci ne pierdem, bineînțeles, acel echilibru personal, da? Sau încredere în noi înșine. Însă, ce vorba despre, ok, nu mai n-are. Acum e momentul să conștientizezi că nu are niciun sens să păstrezi niciun fel de aparențe și că de ce să nu, dacă tu simți că ar trebui să încalci regulile într-un fel sau altul, într-o arie a vieții tale sau în legătură cu cineva, fă-o. Aici avem o persoană foarte frumoasă, imaginează, foarte revelatoare, aș spune. Pare un adolescent, o adolescentă care aici are biroul, o noptieră, are o carte, ca și cum trebuia să studieze, însă ea ce face? Își ia o lumânare, e noapte, da? Își ia o lumânare și sare pe geam, pleacă cumva de acasă, ca și cum vrea, nu știu cum, în filmele americane, vrea să ducă la o fiestă, da? La un
o chindie, o paranghelie, cum se zice pe la noi prin România, pe la noi prin zonă, pe lângă Constanța se zice chindie, acum nu știu cum e pe la voi prin zonă. Vrea să se ducă să se distreze fata, băiatul și e ca și cum așa pe întuneric pâș, se uită în spate cu teamă, ca și cum să nu o vadă cineva, să nu o prindă cineva că vrea să plece de acasă cumva și cam asta este atitudinea. De ce să nu? Aici încalcă o regulă, regula de în loc să stea acasă să studieze și să fie copil serios, se duce la chindie. Și aici e vorba despre, ok, uneori trebuie să fii dispus să încalci și anumite reguli. Regulile pe care ar trebui să fii dispus să le încalci pot avea legătură cu această ascundere în spatele aparențelor. E foarte revelatoare, vine să spun, această etalare pentru unii dintre voi, n-are cum să fie pentru toată lumea. La capătul cărților avem un alt cavaler, cavalerul de monede, care ne spune: încet, dar sigur vei ajunge departe. E doar un soi de nou drum, îmi vine mie să spun. Un nou drum, un nou mod de a te comporta. Da? Deci aceste aparențe în spatele cărora te-ai ghidat sau ascuns în ultima perioadă, dacă renunți la ele, ai în fața ta se deschide un nou drum care încet te va face să ajungi departe, undeva acolo unde tu îți dorești. De ce nu? Poate unii dintre voi ceea ce vă doriți este să aveți stabilitate, să aveți parte de respect, de echilibru și așa mai departe în viața voastră. De ce nu? De să aveți parte de încredere personală. Interesant. Hai să vedem. Îngerii iubirii. Ce mesaje mai au pentru săgetători? Lasă-ți fostul sau fosta să iasă din viața ta. Separare sau distanță și chimie. La capătul cărților avem pasiune. Dragii mei, aici cu regina de bâte, cavalerul de bâte, poate unii dintre voi în viața voastră privată, cei care aveți o relație, încercăm să vorbim prima oară despre voi. Probabil că ceea ce lipsește între voi în momentul de față are legătură cu atracția dintre voi doi, nu mai este atât de mare, pasiunea parcă s-a stins într-un fel sau altul și unii dintre voi stați și rumegați și cântăriți ideea unei separări sau a unei distanțe. Acum, faptul că ni se spune lasă-ți fostul să plece din viața ta nu înseamnă că a existat un fost partener sau a existat un triunghi amoros, nu neapărat, da? Poate fi pentru unii dintre voi, însă nu vreau să rămân pe partea asta bătută în cuie. Mesajul de jos în acest card spune: a venit momentul să-ți purifici energia. Dacă o luăm de la capăt, din ce am zis până acum, dacă ai avut parte de haos, dacă ai avut parte de dezechilibru, de o problemă în relația ta, în care a trebuit să cântărești și să-ți evaluezi relația, partenerul, ce fac, mă separ, nu mă separ sau mă despart, nu mă despart, nu mă mai pasionează partenerul, nu mă mai atrage, ceva s-a stins aici între noi, între timp, în acest haos pe care probabil că l-am trăit în ultima perioadă, e întâi și întâi, e ca și cum se spune, ca tu să fii cel care, dacă trebuie să fii autentic, spunând anumite lucruri așa cum le simți sau le-ai simțit, unde
E ca și cum fă-o căutând un feedback de la celălalt, pentru că aici avem respect. Da? Un soi de frăție între tine și partenerul de viață. Dacă tu găsești un feedback pozitiv la partenerul tău în care e de acord cu tine, că poate tu, uite, îi spui, uite, eu am de gând să ne separăm o perioadă cel puțin, însă este din cauza, ce știu, a ce s-a întâmplat, dacă au existat probleme în relația voastră, dacă au existat triunghiuri amoroase, acum pentru fiecare e diferit, am nevoie să mă repun pe picioare și în momentul ăsta nu mai simt nevoia să, nu că nu mai simt nevoia, nu mă mai simt atrasă de tine, a murit pasiunea, a murit toată iluzia, da, ceva a murit cumva în mine în ceea ce privește relația noastră sau în ceea ce te privește din cauza acelui haos, fie el care o fi fost. Acum, când tu ești autentică și vorbești din suflet ca persoană și feedback-ul de la celălalt este unul pozitiv, nu este nevoie să ajungi să te desparți. Aici, în acest card de separare, mesajul de jos spune așa: se anunță o perioadă departe de partenerul de viață. Poate că, ca tu să poți să-ți purifici această energie cu care vine acest card ca mesaj către tine, poate n-ar strica ca tu să decizi, doi de monede, să decizi pentru a-ți putea regăsi încrederea și respectul de sine și încet a îndrăznit să-ți încalci anumite reguli proprii, da, cumva, după care te-ai ghidat până acum, să fii tu cel care își ia o perioadă departe de partener. Se spui, am nevoie de un timp singură, nu știu, nu neapărat mă duc la mama, mă duc la nu știu cine, nu, e ca și cum singur în totalitate. Du-te, dacă îți permiți, dacă ai posibilitatea, du-te fără copii, fără nimic, indiferent dacă aveți copii sau nu, luați-vă pe voi, doar pe voi și mergeți o săptămână, dacă puteți, Doamne ajută, 2, să stați cât mai mult timp împreună cu voi înșivă ca să puteți să reveniți la voi, la, nu știu, la acea încredere totală în voi. Și atunci probabil că acolo puteți să faceți evaluarea, cum am zis mai devreme, avantaje, dezavantaje, pro și contra, feedback-ul pe care îl ai din partea partenerului. Poate partenerul o să respecte decizia pe care tu ai luat-o și o să zică, ok, mergi liniștită, regăsește-te, când te întorci, dacă vrei să iei o decizie, îți respect decizia, poate fi o chestie de genul ăsta. Însă, o altă chestie foarte pozitivă pe care o simt aici ar putea să fie că în timpul acestei distanțe sau separări dintre voi doi poate să revină din nou chimia și pasiunea. Ți se poate face dor de partenerul de viață, ți se poate face, se poate aprinde din nou nu știu, flacăra în tine, pentru că ești foc. Avem regina de bâte și cavalerul de bâte aici. Poate fi una dintre posibilitățile ca unii săgetători care au o relație să își repare sau să își creeze din nou relația prin distanța, prin a sta singur, fiecare dintre voi să stea singur ca să poată să se regăsească și să se regăsească în sânul relației mai repede, da? Să se aprindă din nou flacăra între voi doi. Pentru cei singuri, unii dintre voi încă aveți aici avem îngerul ăsta leșinat aici, ca și cum nu reușește să scape din punct de vedere mental de imaginea sau senzația fostului partener sau a fostei partenere. Unii dintre voi poate v-ați separat, nu neapărat recent, poate că
Da, e ceva vreme de când v-ați separat de o persoană, v-ați despărțit. Încă vă mai simțiți legați de acea persoană din punct de vedere fizic. Pare că între voi doi a fost o atracție magnetică extraordinară, fizică, mă refer, da? Foarte multă pasiune și foarte mult ca o telenovelă cumva. Și faptul că nu mai sunteți împreună v-a lăsat destul de, hai să zicem așa, leșinați. Îmi vine numai leșinat aici în minte. Nu neapărat leșinat ca fiind, vai, nu mai pot după el și așa, mă topesc, dar v-a lăsat cumva așa, fără... Nu știu dacă fără vlagă. Chestia este că voi trebuie să reușiți să scăpați de această senzație de ce fac eu acum. Că eu încă am, nu știu dacă sentiment de atenție. Foarte multă chimie și pasiune e fizic, da? Animalul din noi a rămas acolo conectat sexual cu cealaltă persoană. Trebuie să observați acest aspect. Aici e vorba despre, ok, și evaluează sau, mă rog, pune pe cântarul ăsta cu doi de monede cât de mult crezi că te poate duce, cât de departe poate duce o relație sănătoasă, dacă e construită sau începută doar din pasiune, din animalul din noi. Evaluează, pune pro și contra. Cât de mult are legătură într-o relație respectul reciproc a existat? Pune în balanță, doar tu știi lucrurile astea. Fii autentic cu tine, fii sincer cu situația. Pentru că unii dintre voi poate că sunteți aici cu acest da, poate sunteți aici mamă, dispuși să vă împăcați cu persoana asta doar pentru că încă mai există acea chimie nebună între voi. Acum alegerile, bineînțeles, sunt personale. Voi știți ce credeți că e mai bine pentru voi. Eu nu pot spune altceva. Și aici faptul că trebuie să fii dispus să încalci regulile, e ca și cum încalcă-ți propriile reguli cu care pe care tu le respecti, da? Chimia și pasiunea, nebunia față de celălalt prin această atracție magnetică fizică, da? Încalcă regulile, fă altcumva lucrurile, dacă vrei într-adevăr o relație sănătoasă și constructivă, adică nu... Trebuie să faci altfel lucrurile. Trebuie să cauți modalitatea, cum ne zice doiul de monede, caută modalitatea de a te împământa și echilibra. Da, hai să vedem alte mesaje. Avem dintele, control și schimbare, coroana, succes și orgoliu și ursul, forța și inteligența. La capătul cărților avem ancora, stabilitate și siguranță. Acum, dragii mei, aici avem împământare, aici avem echilibru, în această etalare mesajele sunt în această direcție, să spunem, autenticitate, echilibru, siguranță, stabilitate, împământare, încredere în sine, respect. Deci, dacă punem așa mesajele cumva cum încotro vor să ne îndrepte, astea sunt, hai să spunem așa, tipsurile, da. Ai nevoie să faci anumite schimbări, fără să controlezi tu. Fără să controlezi tu. Tu când îți cai un dinte, tu nu poți să-l controlezi. Ăla cade că asta e, s-a slăbit rădăcina,
a murit ceva acolo, cade și punct. Nu ai control asupra acestei situații sau nu ar trebui să încerci să controlezi o anumită schimbare, ca și cum vrei să vezi o schimbare în celălalt, controlând modul în care celălalt să se schimbe. Nu. Doar în mâna ta stă controlul sau autocontrolul, să te controlezi pe tine, mă refer, în a face schimbări în tine. În celălalt sau în oricine altcineva nu poți, într-o altă situație, într-o situație nu poți să ai tu controlul total. Doar în ceea ce te privește. Ocupă-te de tine autocontrolându-te tu cum vrei să te schimbi și fă acele schimbări. Mare grijă cu orgoliul aici. Avem forța, avem coroana, control, orgoliu și forța. Pentru cei care încercați să schimbați lucrurile, să fie în modul în care voi vreți, nu neapărat din egoism, ci din mândrie, din orgoliu. Eu vreau să fie așa, domne, dacă nu e așa, eu nu mai vreau situația asta, nu mai vreau și atunci aleg să mă separ sau aleg să rup un contract, da? De ce nu? Că aici nu vorbim doar despre iubire, separare. Poate fi rup un contract, nu-mi convine contractul, la revedere, pentru că nu e cum vreau eu, da? Și aici atenție la orgoliu, dacă tu vrei succes, orgoliul trebuie controlat cumva, da? Cu măsură, orgoliu, dacă ceea ce căutăm este un succes. Trebuie să fim inteligenți aici. Ursul vine cu acest mesaj de inteligență. Ingeniozitate, nu știu dacă e corect în românește. Să fii ingenios. Ți se cere într-un fel sau altul să cauți, să-ți recuperezi, bineînțeles, puterea personală, respectul de sine și așa mai departe. Însă controlându-ți maniera în care vrei să se întâmple schimbări în viața ta, ținând sub control orgoliul și într-un fel sau altul, nu știu, puterea, pentru că unii dintre voi sunteți foarte puternici, însă folosiți greșit acea putere personală. Avem stabilitate și siguranță. E ca și cum aici ancora, ce ne spune? Ancorează-te în ceva. Caută unde să te ancorezi, unde găsești stabilitate și siguranță. În primul și în primul rând, noi ar trebui să fim conștienți că noi suntem propria siguranță, plasa de siguranță stă în mâinile noastre, da? Însă, aici avem imaginea de doi. Dacă vorbim la nivel de, nu neapărat de iubire, poate fi de o colaborare, dacă tu cauți stabilitate și siguranță financiară, de exemplu, și din orgoliu, nu accepți un contract pentru că nu e așa cum îți place ție, în condițiile în care vrei tu să fie acel contract, aici e vorba de gândește-te ce tip de stabilitate vrei și vorbește despre ceea ce tu cauți cu adevărat, însă să nu fie din prepotență. Aici avem coroana, când avem o coroană pe cap sau credem că avem, da, de aia vorbim de orgoliu, cumva nu ne vedem lungul nasului, trebuie să știm, pentru că poate noi lăsăm impresie că suntem mamă, cei mai tari din parcare, însă dacă ne caută cineva, poate că nu, poate avem și noi niște slăbiciuni pe care ar trebui să le conștientizăm. De ani se cere să fim cu picioarele pe pământ în această etalare, da? Așadar, tot ce înseamnă prepotență, orgoliu și așa, nu contează dacă e vorba despre relație, dacă e vorba de bani, caută să fie ancorat, dacă tot cauți stabilitate,
vezi ce fel de stabilitate, pentru că e vorba și de reciprocitate într-un fel sau altul. Trebuie să fie reciproc. Tu nu poți doar să ceri fără să dai la rândul tău, da? În acea colaborare, fie ea care o fi. Foarte interesant. Hai să vedem ce mai avem. Furtuna. Orice uragan ajunge la finalitate sau la final. Se va termina. Deci e ca și cum ești pe punctul de a termina o poveste sau o situație din viața ta care ți-a produs destul de mult haos, da? Acel uragan, acel haos pe care l-am văzut și în mesajul doiului de monede. Ești pe punctul de a finaliza, însă pentru a finaliza corect, îmi vine să spun, și cu rezultate pe termen lung, trebuie să existe autenticitate. Fugitivul, întoarce-te la tine, ți se spune, nu mai fugi. Poate că cel mai ușor este să fugim, cel mai ușor este să ne ascundem, să fugim de greutăți, să fugim. Când dăm de greutăți, preferăm să fugim decât să le... Cine stă în calea unui uragan? Nimeni nu are curaj. Când viața noastră începe să se dărâme într-un fel sau altul, să se întâmple lucruri în ea, preferăm să dăm bir cu fugiții, să ne ascundem în spatele aparențelor, nu știu, se întâmplă. E uman să facem așa, da? Însă, ok, poate că ai fugit o perioadă, acum întoarce-te și observă că trebuie să faci anumite lucruri care să te ajute să ajungi să ajungi să închei acel haos din viața ta. Pentru că poți să o faci. Și avem florile. Fii sincer cu tine însuți. Poftim. Deci autenticitatea a fost exprimare emoțională. Autenticitatea pe care am simțit eu să o transmit în prima carte se confirmă în ultima carte, care vine și spune să fii sincer cu tine însuți. Tu știi care e haosul, care e povestea, ce s-a întâmplat, pe ce area vieții tale. Aici ai toate mesajele sau sfaturile de care ai nevoie. Avem aur aici. Foarte frumos acest mesaj. Nu ai nevoie de altcineva care să te repare. Tu nu ești stricat, atenție. Și nici nu ai nevoie de nimeni să repare ceva în viața ta. Doar tu poți să repari ceva în viața ta. Aici, având cuvântul aur, ne aducem aminte povestea japonezilor care pun foarte mare preț pe obiectele de ceramică pe care ei le au. În fine, nu neapărat. Orice lucru care se rupe în casa lor sau se sparge, ei îl repară lipindu-l cu foiță de aur. Da? E ca și cum aici tu poți să repari situația care a fost haotică în viața ta, dacă nu te mai ascunzi în spatele aparențelor, dacă nu mai fugi de ea, dacă nu mai fugi de tine, dacă ești sincer cu tine și dacă, bineînțeles, începi acest proces cu capul sus, cu respect față de tine, cu respect față de celălalt, nu prin a da bir cu fugiții, în a zice gata, punct, eu nu vreau contractul ăsta că nu e la fel că nu e în concordanță cu ceea ce eu îmi doresc, nu mai vreau relația asta pentru că tu nu vrei să te schimbi așa cum vreau eu să fii tu și așa mai departe. Aici ai toate răspunsurile, nu mai pot să spun altceva. Nu știu dacă e povestea, însă nimeni nu poate să rezolve și să repare nimic decât tu. Tu ești singurul care te poți repara pe tine, tu ești singura persoană care poate repara situația care o trăiești și așa mai departe. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup, dragii mei, ne vedem data viitoare. Ceau!